După cine? Pe dumneavoastră Maria căutați? Da. Maria, pune-i stop! Pune-i stop! Știu, mă văd, mi-a dat seama, dar... Las tortul. Cât a făcut? 35 de ani? Da, 35! Ești tânără și frumoasă așa. Tânără și liniștită. Și să vă felicităm cu ocazia zilei de naștere. Să vă urăm la mulți ani din partea unor persoane care vă iubesc și care au vrut să vă aduc o bucurie astăzi. Și am să vă rog să-mi spuneți dumneavoastră despre cine este vorba. Și dacă scap tortul cu uite treburi, dar nu mai pot? Îl ținem de acolo. 100%, majestă? 100% că e din... Deci ce? Din partea copilor, ca cineva n-are cine și... Sau... Ține sau... Mână. Ia, să fie. Sau... Incul, sau cum îi spune? Sau complice sau... Făptașe. Nu știu. Vedem. Dar cred că copiii... Și o ia, o să aflăm imediat sau de la voi? Exact despre cine este vorba, da? Nu știu nimic. Nu știu. O să ascultați o dedicație muzicală și vă citesc la final și mesaj, da? În satul de la Sigerii ne-așteaptă mama pe toți trei, mama. Și astăzi dacă ar putea, de la toți grijile la lua, mama. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste, hâna, neurire, icoana sfânta care-ntruna, cu urma plec și sărut mâna. Lăsată-i pentru a iubi, nimeni nu poate locui, mama. Și acum în călanii mei, caut o viață de vorba ei. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plină nemurire, icoană sfântă la care-ntrună, cu dorma plec și sărut mâna. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plină nemurire, icoană sfântă la care-ntrună, cu dorma plec și sărut mâna. Măicuță bună, tu și azi îmi ștești lacrimi de pe obraz, mamă. Că am crescut, nu vrei să crezi, cu ochii tăi, cu ochii mă vezi, mamă. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plină nemurire, icoana sfântă la care într-una, cu dor mă plec și sărut mâna. Unde mă duc pe orice drum, în inimă icoana-ți pun, mama. Cu toate Domnul cât mi-a dat, cu ea mă simt cel mai bogat, mama. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plină nemurire, icoana sfântă la care într-una, cu dor mă plec și sărut mâna. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plină nemurire, icoana sfântă la care într-una, cu dor mă plec și sărut mâna. Bravo, la mulți ani! Mulțumesc! Mulți ani! Mulțumesc din suflet! Vă citesc și câteva cuvinte. Dragă mamă, azi este o zi specială pentru tine. E ziua ta. Din păcate, nu pot fi lângă tine să-ți dăruiesc un buchet de trandafiri. Îți mulțumesc pentru tot ceea ce faci pentru mine. Vreau să știi că te iubesc mult, chiar dacă nu prea ți-am arătat asta. Mai degrabă te-am necăjit și te-am făcut să suferi de multe ori. Te rog să mă ierți. Nu am făcut-o intenționat, să știi, pentru că te iubesc din tot sufletul și nu te-aș face intenționat să suferi, ci pentru că sunt un copil care încă nu înțelege ce înseamnă viața, dar tu m-ai ajutat să învăț din fiecare greșeală a mea. Vreau să știi că ești cea mai bună mamă și nu doar pentru că o spun eu, ci pentru că prin faptele tale ai dovedit asta.
Întotdeauna ai renunțat la tine ca să-mi fie mie bine, doar ca să-mi faci pe plac. Mi-ai fost aproape când nimeni nu mi-a fost și nu îmi vor fi niciodată. Ai încercat să mă înțelegi chiar și în momentele când nici eu nu puteam înțelege. Ai luat-o de la capăt de fiecare dată, chiar dacă ai spus nu mai pot. Mi-ai dovedit prin asta că nu trebuie să renunț niciodată, orice ar fi. Așa că, dragă mamă, am toate motivele să te consider cea mai bună mamă din lume. De aceea te iubesc și te respect pentru ceea ce ești. Îmi pare rău că nu pot să fiu lângă tine și să îți cânt la mulți ani. Dar promit că anul viitor o să fie mai bine. Îți doresc tot binele din lume, sănătate, fericire și numai de bucurie să ai parte. La mulți ani, scumpa mea, mamă. Te iubesc. Și surpriza este din partea copiilor și a celei mai bune prietene, Roxana. Bănuiam exact ce bănuiam. Acum o să vă rog să le transmită dumneavoastră un mesaj. Mă, dar ce tot răsă. Celor care nu sunt de față și celor care sunt de față. Yes. Știu. Vă mulțumesc. Nu m-am așteptat, chiar m-am supărat că nici măcar la mulți ani mama nu mi-a zis asta. Acesta era motivul pentru care... Și am și plâns de dimineață, am zis, uite, măcar atâta, la mulți ani mama. Și nu m-am așteptat. Au vrut să pară că nu și-au amintit. Probabil. Și le mulțumesc din suflet, nu m-am așteptat, îi iubesc cum i-am iubit de când erau ca nepoțel. Ei știu că îi iubesc, ce să mai spun. Noi vă dorim la mulți ani să fiți sănătoasă, să vă bucurați de copiii dumneavoastră și de nepoți și de toți cei dragi dumneavoastră și să aveți parte numai de bine. Vă mulțumesc din suflet. Cu drag!